Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd puțin trecutul, prezentul și viitorul tău într-o anumită situație. Poți alege un pachet pentru dragoste, un pachet pentru carieră, dar poți alege și un pachet pentru tine și un pachet pentru o altă persoană. Și avem numărul 1, tarotul Illuminati, și numărul 2, acest pachet de tarot, Everyday Witch. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales primul pachet de tarot. Hai să vedem ce mesaj avem aici pentru tine. Care sunt energiile? Să vedem trecutul. Wow! În trecut văd aici că ai avut parte de o nedreptate. O nedreptate care poate să țină de o relație. Ai suferit în această relație. Ai fost mințit, ai fost mințită. Ai stat mult timp într-o stare foarte neplăcută, în dragoste. Ai obosit, pentru că ești de mult timp într-un compromis. Parcă cineva te-a mințit aici sau cineva ți-a promis ceva și te-a ținut în această stare mai puțin plăcută, mai mult timp. Dacă e vorba de locul de muncă, văd aici că ori nu ți-ai găsit până acum ceva pe placul tău, ori niciodată nu te-ai simțit apreciat sau apreciată pe zona aceasta a locului de muncă. Hai să vedem prezentul. Wow! În prezent, văd aici că îți dorești foarte multă stabilitate. Văd că îți dorești o familie. Pentru alții poate să fie vorba de faptul că în momentul de față faci parte dintr-un grup de oameni. Poate chiar pentru alții e vorba de faptul că ți-ai găsit ceva de lucru. Lucrezi de acasă sau vrei să ajungi la această stabilitate materială. Dar uite, văd că foarte rapid se deblochează ceva pe zona banilor pentru tine. Și sunt bani care îți vor veni mai mult timp sau acest loc de muncă pe care tu ți l-ai găsit îți poate aduce câștiguri materiale pe un termen mai lung și discutăm despre mulți bani aici. Pe de altă parte, văd că dacă ai întrebat de dragoste, în momentul de față te-ai vindecat, știi foarte bine ce îți dorești. Ai niște standarde foarte înalte pe care îi le impui partenerului sau, pentru alții dintre voi, văd clar aici că vă doriți o familie, însă vă doriți în egală măsură să fie ceva stabil, vă doriți să dureze această situație un termen mai lung. Mai văd o persoană de la distanță sau o persoană care se află într-o altă țară, într-un alt oraș. Hai să vedem în viitor. În viitor să știi că vei avea parte de o surpriză foarte mare. Văd o discuție aprinsă pe care o ai cu o persoană foarte dragă ție. Poate e vorba de o discuție cu partenerul sau poate să fie vorba pentru cei singuri că apare cineva pe neașteptate. Însă este o persoană care pur și simplu vine, ia atitudine și îți schimbă viața. Dacă te afli deja într-o relație, văd aici o persoană care urmează să ia o decizie foarte radicală, care va schimba destul de mult relația în care te afli. Hai să vedem mai departe. Pe zona locului de muncă, văd aici că apar niște schimbări majore pentru tine. Niște schimbări absolut fantastice. Și văd o nouă activitate pe care o faci și care îți face plăcere. Îți descoperi o pasiune. Apar niște activități la locul de muncă, dar care îți plac.
care te determină să mergi mai departe. Pentru cei singuri, așa cum am spus, apare o nouă persoană. Apare o nouă persoană care te ajută să-ți schimbi viața, care te ajută să evoluezi. Și uite câtă pasiune și câtă distracție văd aici, câtă voie bună în această relație. Pentru cei care vă căutați un loc de muncă, așa cum am spus, aveți foarte mari șanse să găsiți, foarte mari șanse, însă totul o să apară într-un mod neașteptat, foarte rapid, foarte, foarte rapid. Și văd aici că va fi nevoie să faci un drum, va fi nevoie să schimbi ceva foarte puternic în viața ta. Va trebui să lași ceva în urmă pentru a te împlini, pentru a ajunge undeva sus. Și hai să vedem surpriza pentru tine. Wow! Surpriza pentru tine, au ieșit mai multe cărți și le voi lua pe toate în considerare. Aici e clar faptul că tu vei rămâne foarte surprins de această schimbare majoră care apare în viața ta și care are legătură cu un succes foarte mare. Poate devii o persoană cunoscută, devii o persoană publică, devii o persoană foarte apreciată pe ceea ce vrei tu să faci. Ești ca un maestru în ceea ce faci. Dacă vorbim de dragoste, aici văd clar o transformare absolut fantastică. Surpriza aici este faptul că ori rămâi împreună cu această persoană mult timp, ori surpriza este că în momentul în care te muți împreună cu acea persoană, lucrurile se schimbă radical între voi. Aceste două cărți pot arăta și două persoane care merg pe același drum foarte mult timp, o viață întreagă împreună. Hai să vedem și zodiile implicate, dar până atunci mai am un mesaj și anume, uite, urmează o transformare foarte mare în viața ta, pe bani, pe stabilitate, pe iubire, deci totul se transformă și văd foarte multă abundență. Zodiile implicate sunt Scorpion, Rac, Gemeni, Fecioară, Leu, Taur, Vărsător, Capricorn și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru vizionare, te iubesc, te îmbrățișez cu drag și te invit la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales pachetul de cărți numărul 2. Haideți să vedem ce mesaje avem aici pentru voi. Trecutul, prezentul și viitorul situației tale. Aici văd că ai avut parte de o relație foarte frumoasă, o relație în care a fost pasiune, în care a fost iubire, mergeați împreună în mod oficial, peste tot, ieșeați în oraș, făceați tot felul de activități împreună. Văd aici iarăși o relație cu foarte multă pasiune, cu foarte multă iubire, în care ai fost implicat sau implicată. Mai văd iarăși pe zona profesională faptul că mereu ai făcut doar ceea ce ți-a plăcut. Văd aici că ai avut foarte mult succes, poate chiar împreună cu o persoană ai reușit să crești, să înflorești, poate într-o echipă, într-o colaborare. Însă văd totuși că mereu au existat și lupte de orgolii, mereu au existat și ciocniri în situația voastră. Mereu ai luptat pentru a avea succes, mereu ai luptat pentru a fi acolo unde trebuie. Și văd că ai muncit foarte mult. Aici văd o posibilă legătură cu o persoană de la locul de muncă sau poate chiar o afacere pe care o ai împreună cu o persoană dragă ție sau ai avut-o. Hai să vedem mai departe. Prezentul.
În prezent, văd că tu vrei să afli cât mai multe lucruri. Poate chiar studiezi zona aceasta a spiritualității, ești foarte atras de această zonă. Văd că în momentul de față tu ai o cunoaștere foarte înaltă, ai niște informații foarte prețioase care te ajută enorm de mult în ceea ce vrei tu să faci. Ești într-o perioadă în care vrei să te relaxezi, o perioadă în care vrei să-ți crești valoarea de sine. Poate chiar studiezi ceva pentru a avansa, pentru a câștiga mai mulți bani. Dacă e vorba de o relație, aici văd că vă respectați foarte mult unul pe celălalt, însă sunt și anumite secrete care țin de zona locului de muncă. Ori secrete care au legătură cu tine, ori secrete care au legătură cu cealaltă persoană. Pentru cei care sunteți singuri, văd că în momentul de față ori nu sunteți interesați de dragoste, ori pe de altă parte, parcă stați și analizați foarte atent toate gesturile pe care eventualele persoane le fac față de voi. Vă văd iarăși foarte mult concentrați pe bani, pe stabilitate financiară, pe independență. Pentru voi aspectul fizic contează foarte mult în momentul de față. Nu știu, vă informați să vă luați o casă, să vă faceți o familie. Însă pentru cei de la numărul 2, se vede foarte clar aici faptul că tu ai nevoie de o siguranță, ai nevoie de niște gesturi concrete pe care acea persoană trebuie să le facă față de tine. Treci printr-o perioadă în care vrei să transformi totul, vrei să schimbi totul în viața ta și asta este foarte bine. Hai să vedem în viitor. În viitor ce se întâmplă? Wow! În viitor aici a ieșit cartea familiei, familia fericită. Uite ce bucurie mare ai tu în următoarea perioadă. Ți se îndeplinește o dorință, fie că e vorba de locul de muncă, fie că e vorba de viața ta privată. Reușești să faci ceea ce îți dorești. Uite, și e ceva sfânt, e ceva divin aici. Poate să fie vorba de o căsătorie pe un termen mai lung. Sau poate să fie vorba de un loc de muncă pe care îl găsești și în care ai parte de succes, în care ești apreciat sau apreciată. Pentru cei care lucrați deja sau pentru cei care sunteți pe cont propriu și ați întrebat de zona profesională, aici apar foarte multe lucruri pozitive, apar foarte multe lucruri frumoase. Văd succes, văd reușită. Wow! 4 de bâte. Și e clar, se lasă cu o petrecere. Dacă ești într-o relație cu cineva, să știi aici că mi-apare clar o nuntă, mi-apare o bucurie mare. Dacă ești o persoană singură, să știi că apare cineva, apare o persoană pe care o vei cunoaște în cadrul unei zile de naștere, în cadrul unui eveniment important, la o sărbătoare, undeva anume. Pentru cei care vă aflați într-o relație de triunghi amoros, foarte clar văd aici că vă eliberați, deci ceva se rezolvă. Lucrurile merg spre bine, în cele mai multe cazuri. Este un nou început eliberator pentru tine. Și în sfârșit ai parte de ceva serios, în sfârșit lași lucrurile astea în urmă și uite, ești deschis sau deschisă către un nou început. Un nou început foarte stabil, foarte frumos. Unii puteți avea legătură cu internetul, cu străinătatea, cu publicitatea. Hai să vedem surpriza pentru tine. Ce surpriză ai tu? Și-au sărit deja. Bun, surpriza este faptul că tu îți vei schimba gândirea. Da? Surpriza este că vei face niște drumuri pentru a studia ceva, pentru a analiza ceva. În alte cazuri, dacă ai întrebat de dragoste, aici văd o surpriză mare pe care o ai în legătură cu un drum. Deci la un drum poți cunoaște pe cineva sau mergi la studii în alt oraș, în altă țară.
Pentru alții dintre voi, văd că aveți o surpriză și anume că împreună cu această persoană voi veți reuși să experimentați multe lucruri. Veți reuși să învățați foarte multe lucruri. Surpriza vine de la un drum sau vine în urma unei schimbări, în urma unei mutări și uite, care are legătură cu un succes foarte mare sau cu un copil. Da? Uite, văd un suflet pereche pentru dragoste. Aici, dacă ești o persoană singură, să știi că poate să fie cineva dintr-o altă cultură sau dintr-o altă religie. Surpriza pentru tine este faptul că relația asta în care ești devine mult mai bună, mult mai frumoasă. Devine o relație oficială, e parte de succes, de reușită. Pentru cei care sunteți singuri, apare o persoană, apare cineva magic în viața voastră. Și chiar o să vă schimbe mult viața, o să vă schimbe viața la 180 de grade. Poate să fie o persoană cunoscută și prin acest aspect poți să devii și tu o persoană mai cunoscută, o persoană celebră și așa mai departe, o persoană respectată. Dar uite, sunt niște emoții noi pe care tu le vei trăi. Iar pe zona profesională e clar aici că ajungi acolo unde ți-ai dorit tu de când erai mic sau de când erai copil. Hai să vedem și zodiile implicate și avem Leu, Rac, Scorpion, Pești, Taur, Fecioară, Capricorn, Berbec, Săgetător, Vărsător, Scorpion, Pești și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și vă invit cu drag la încă o altă citire sau vă invit cu drag la un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine la o altă citire. Și de asemenea, nu uitați să distribuiți acest videoclip. Să aveți o zi sau o seară cât mai frumoasă.